Salut și bine v-am regăsit astăzi. Vreau să facem toate melodiile pe har, toate săptămânile până la august. Cam după ce termin 4 pe har și dau 6. Așa că hai să facem week 1. 3, 2, 1, go! Sau nu știu dacă să sarge direct până la melodia a doua. Ok. Stați puțin, o să revin imediat. Ok, am revenit până la melodia a doua direct, n-avea rost. Gen, nu avea rost să fac melodia aia. Era prea de-abia săptămâna nu știu 2 de ani. E foarte greu. Și e foarte greu. Nici măcar un 3, sincer, n-am reușit să fac. Dacă vreți să știți cu ce program filmez, se numește iPhone Screen Recorder. L-am văzut la tutorialele gratuite și era chiar foarte interesant, sincer, din punctul meu de vedere. Și am zis, bă, de ce să nu-l folosesc până la urmă? Ce-am de pierdut? Acum... Nu știu... În câte FPS-uri se vede tot online. N-am făcut teste înainte. Dar știu că se va vedea... Va watermark. L-am scos pentru că l-am zis, n-am stat să mă la setări. Am început direct să filmez. Opa! Am luat mâna de pe tastatură, ok. Ok, acum săptămâna 2 pe hard, săptămâna a doua pe hard. 3, 2, 1, go! Da, nu știu cum se aude jocul, că v-am zis, eu n-am făcut teste, da. Da. Se vede gen... Bara aia altă, că acolo nu fac. Voi vedeți locul de full screen, dar eu nu mă văd. Și aia e mai ascultat. Jura
L-am mai făcut săptămâna asta de 1000 de ori. Și vă dau un sfat dacă vreți să vă apucați de săptămâni grele de terminat. Apucați-vă de săptămâna 1, 3 și 5. Alea sunt cele mai ușoare. Alea sunt cele mai ușoare săptămâni. Și 2, 4 și 6 sunt cele mai grele. Doar ca să știți. Stați puțin. Ok, am încercat să trag bara aia, să nu se mai vadă bara aia Friday Night Funky, dar n-am reușit. Aia. Știi că prima oară m-am apucat să am vrut să termin săptămâna a doua. Încercasem balistic de aici, frate, și ca v-ați gura voastră, am murit doar o dată la al doilea song, am impresia, da, la al doilea song am murit doar o dată. Am murit doar la al doilea song și peste, dar mă credeți, bă, frate. L-am trecut pe balistic la săptămânile astea. Nu mai știam să apăs, efectiv. Apăsam numai pe lângă taste sau apăsam prea devreme. Și apoi peste câteva zile terminate, am terminat și săptămâna 4. Ok, am trecut direct la săptămâna 3-a, al doilea song, pentru că primul e cam ca la... e cam ca la... Uită-mă. Jur, dacă mi iau țeapă și... Dacă mi iau țeapă și se aude tastatura mai turbet, jur. Nu-mi dorești gâtul. E prima dată când filmez de pe laptop, așa că nu prea am foarte mult. Așa că nu vă așteptați să fie să fie calitatea foarte bună sau nu știu ce. Ok, a treia melodie a fost sincer, a doua melodie a fost sincer, bă, deci când am încercat prima oară 3, 2, 1, Week 3, a doua melodie nu am reușit deloc să trec, muream la partea aia în care îți vin multe taste. Știți cum vin? La partea aia muream. Mereu. Și am zis hai să încerc eu așa.
acest ce am făcut? Trebuie să încep show-ul. Oh, no! Încerca prea mea melodie așa la mișto și am trecut. Nu mai avem să trec. Ok, dar nu e problemă pentru că am terminat week 3. E cu cele 2 melodii pentru că prima era super boring și plictisitoare. Ok, fraților, și cam acesta a fost episodul. Ultimele episodul următor voi face week 4 și week 5 în episodul următor. Dar până atunci vă doresc numai bine și ne vedem data viitoare.